Salut, prieteni, sunt Angel și continuăm cu seria Revenirea. Astăzi este o zi mai lejeră, vom face cardio și abdomen. Am finalizat 2 săptămâni de când sunt în această perioadă de prevenire slash dietă slash mâncat, să zicem, mai controlat. Abdomenul începe să se vadă din ce în ce mai bine, sunt pe drumul cel bun, să spun așa. Deocamdată este ușor, probabil este una dintre cele mai ușoare etape prin care am trecut deocamdată. Adică am slăbit de mai multe ori, de la, să zicem, plus 80 până la 71 sau 70 sau 69. Cred că undeva de 4-5 ori am trecut prin perioada asta și pot spune că aceasta ar fi cea mai lejeră, adică nu mi-am bătut capul absolut deloc. Deci am plecat de la 89, asta la începutul lui ianuarie, momentan sunt undeva pe la 76, ceva. Și nu pot spune că a fost un chin, nu pot spune că am trecut prin foame sau chestii de genul ăsta. Am avut pauze, am făcut vreo 2 săptămâni pauză odată, apoi am mai făcut 1 săptămână pauză încă o dată și apoi am mai făcut un weekend pauză când a venit Alex Stoian. De acum voi începe să fiu mai strict, pentru că odată ce ajung undeva 76, adică pentru mine, să zicem unde ajung la 6, 7 sau chiar 8 kg distanță de greutatea la care vreau să fiu, să zicem, să fiu definit, să mi se vadă toate pătrățelele și chestii genul ăsta. În acel moment, când te apropii de final, trebuie să fii din ce în ce mai strict. Am observat, dacă fac o parte din antrenamente pentru forță, să spunem că luni, marți, miercuri fac antrenamente pentru forță, joi aș putea face un antrenament mai light, să zicem, fac o grupă cum ar fi bicepsul, adică e o chestie mai ușoară, și abdomen și cardio. Până acum nu am făcut chestia asta pentru că nu îmi permitea programul de la sală, pentru că duminica era închis, sâmbătă nu prea ajungeam pentru că era program scurt și dacă mai aveam ceva de făcut nu reușeam să mă încadrez. Dar acum, prin faptul că noi ținem sala deschis 7 zile din 7, sunt prezent la sală în fiecare zi, îmi permit să fac câte ceva în fiecare zi și atunci voi face 3 zile pauză, 3 zile pauză, indiferent de ce zi este, adică pot să fac și luni picioare sau marți, sau adică nu are importanță, dar voi merge pe acest ciclu, să spun, de 3 zile plus una cardio și ceva abdomen și încă ceva. Pentru abdomen am început cu aceste ridicări de picioare la bară, vedeți că le fac puțin diferit, mă ridic mai mult, dar am observat că simt mult mai bine abdomenul, nu trebuie să faci multe din aceste, cel puțin eu nu pot să fac foarte multe, adică dacă fac undeva în primele, cred că reușesc să fac 12-15, după aia obosesc destul de repede și ajung undeva 6-8 pe la setul numărul 4 sau numărul 5. După aceea am trecut la aceste abdomene cu greutate la scripete, unde am folosit, puteți folosi frânghia sau am folosit acel accesoriu pentru scripete, special pentru abdomen. Pentru abdomen nu folosesc greutăți foarte mari, mă axez undeva 15-20 de repetări, deci greutățile sunt mici. După aceea am făcut un circuit la saltea, am început cu aceste echere. Câte 15-20 de repetări, am continuat cu aceste abdomene în V, le numesc eu, practic te așezi în această... Am continuat cu aceste abdomene în V, în care ne aducem genunchii către piept, tot așa, 15-20 de repetări. Și apoi am finalizat cu întoarcerile rusești pentru a ne lucra și oblici. Este un circuit scurt, dar eficient. Am făcut la primul exercițiu 5 seturi, la al doilea exercițiu 4 seturi, apoi circuitul l-am repetat de 4 ori. Tot acest antrenament a durat undeva la 15, să zicem, maxim 20 de minute și a fost foarte eficient. După aceea am făcut un circuit la sac de 10 minute. Mi-am instalat o aplicație pentru Android, se numește, stați o secundă, Boxing Round Interval Timer.
Și am făcut 30 de secunde pauză, 30 de secunde runda și am repetat acest ciclu până am făcut 10 minute. Pentru mine datul la sac este doar o formă de cardio, nu urmăresc să-mi perfecționez foarte mult forma, să spun așa, adică cu brațele, poziția brațelor sau poziția picioarelor, pentru că deocamdată nu este în interesul meu să mă apuc de box sau de MMA, doar urmăresc să fac o altă activitate pe care să o pot face pe intervale. După ce am terminat aceste 10 minute, am făcut 40 de minute de bandă, pentru că astăzi este ziua de cardio și în ziua de cardio fac undeva 40-50 de minute de bandă în funcție de cum mă simt și în restul zilelor fac 30 de minute. După cum știți și cei care ați cumpărat programul de slăbit de la mine, prefer ca progresia să fie făcută din antrenament și nu din alimentație, pentru că la un moment dat trebuie să ai o progresie, să spun așa, pentru că nu poți începe cu 2500 de calorii, să zicem, fără cardio și să slăbești 20 de kilograme și să nu schimbi absolut nimic. Adică la un moment dat ceva trebuie să devină din ce în ce mai dificil și pentru mine am observat că funcționează foarte bine ca antrenamentul să fie din ce în ce mai dificil decât să scad din alimente, pentru că metabolismul meu nu este foarte rapid încât să zic că mănânc 3000 de calorii ca să slăbesc și scad la 2800 sau așa. Adică eu tot timpul m-am învârtit în jurul la 2000 de calorii, undeva 1800, 2000, 2100, să spun că pe acolo am fost și dacă este să fiu pe masă musculară, să zic așa, mai mult de 2500 nu am mâncat niciodată. Și cam asta a fost. Sper că v-a plăcut, bineînțeles. Nu uitați să dați un like, nu uitați să vă abonați și Fitness Nation pe data viitoare. Pa!